Salutare, oameni buni! Astăzi avem în fața noastră un Lenovo ThinkCenter, căruia trebuie să facem un mare upgrade. Trebuie să instalăm memorie RAM, că nu are, videoplacă și un SSD de 120 GB. Uite, aici avem un RAM, 16 GB RAM, DDR4 2666. Aici avem un SSD de 120 GB de la HyperX Fury. Și aici avem un Radeon HD 7450 de 1 GB. Acum instalăm o plăcuță, a doua plăcuță. Acum deschidem acest bracket pentru a putea instala placa video. Uitați aici. Acum am instalat acest SSD pentru că va oferi un boost de performanță față de un hard disk tradițional. Acum închidem de aici acest bracket, cel principal. Și acesta pentru videoplacă. Și acum punem acest capac la loc. Acum punem cablul de alimentare, tastatura și cu mouse și cablul video pentru videoplacă. Și pentru a instala Windows 10 avem nevoie de un USB de cel puțin 8 GB. Îl punem din față și la acest Lenovo ThinkCenter avem nevoie să apăsăm pe tasta F12 pentru a putea accesa boot menu. Și uitați, alegem USB-ul nostru și intrăm în Windows 10 pentru a-l putea instala. Uitați că deja a intrat și instalare și vom începe propriu-zis instalare. Dăm pe Start și Install Now. Dăm pe Accept License Terms, bifați aici, Next, dăm pe Custom, pentru că nouă ne trebuie un Windows nou. Și aici dăm pe Delete pe toate partițiile, ca să fie totul curat în cazul nostru. Și dăm Next. Se începe instalarea de Windows. Și deja voi reveni când va fi totul deja instalat. Uitați că deja s-a terminat, am intrat în OOBE. Aici alegem țara de regiune Moldova, în cazul meu. Dăm OK. Tastatura pe limba engleză. Aici nu avem internet, îi dăm I don't have internet. Continuăm cu acces limitat. Și deja aici trebuie să puneți username-ul vostru, numele de utilizator. Eu în cazul meu voi pune user. Dăm Next. Aici dăm accept la toate și deja aici se va configura Windows-ul până ajunge pe desktop. Uitați că deja am ajuns și pe desktop. Și acum trebuie să căutăm, să instalăm toate driverele. Acum trebuie să ne conectăm la internet. Pentru a putea avea acces la internet să ne putem instala toate driverele. Dăm la bara de lângă Start Menu și intrăm pe Check for Updates. Și apăsăm din nou aici Check for Updates ca să ne caute driverele și uitați că aici sunt deja toate driverele pentru a putea instala. Dăm pe View Optional Updates ca să căutăm mai multe driverele. Driverele și update-urile sunt esențiale pentru acest Windows. Și acum intrăm în Microsoft Store ca să putem actualiza și programele Windows 10. Dăm acolo la Downloads și din nou dăm pe Check for Updates. Și uitați cum se începe a descărca programele actualizate, cele noi.
Ei bine, mulțumesc frumos pentru vizionare și ne mai vedem în curând cu un nou video.